Hai salut băieți și fete și bine v-am regăsit la un nou clip pe acest canal. Sunteți alături de Edi și Alex. Hai, salut! Salut! Bă, aveți în coacă, nu vă auziți. Aveți în coacă. Mama Edi, fată! Hai. 2 minute. Taci! Liniște. N-am mai postat un videoclip de foarte mult timp cu băieții. Ua. Hai să ieșim. Hai să ieșim. Rules. Do not Rule go in the 34. third. Auzi, do not go in the third person. Don't break blocks. If you are doing the map, suși coiul. Bă, cum vorbești? Momente, Dar zis cu capa, nu cu c. Bă, cum vorbești, bă? Este family friendly. Pe YouTube Trebuie să aici. mă înainte Bă, n-am aici. mai postat. E de Vai. demoralizat. Hai, bă, dar nu mai râdeți, treci. 15. 40 facem. 50. 70 facem. Bă, am face 100%. Am băieți, de când am mai postat pe contul ăsta? De când am mai postat băieți pe contul ăsta? Nu, 3 decembrie. Care o da back to lobby? nu eu am stat pe... Da, ba. 99 error. No joke. Da. Successful. Așa, mă, ce facem? Așteptăm. No, you can play. Now you can play. Start the horror map, uite. Why? Top 10 mode. Wait. Touch, Cassandra. This was a debut. Where is Emily? Emily, Cassandra, who are you? Look, there is. Cineva e cu de tebe. Da. Taci, Oleax, citesc. Și că ești și pe mea, Alex, dacă poți. Tu nu vezi că mâna mea zici că face ceva? Uite Da, la așa mea, la fel. Dar nu înțeleg de ce. Pacanele. Da. Facem un video cu pacanele. Dacă vreți, facem. Da, mă, da. Grid. Bă, dar ce e? Dragă Richard, Stați așa. nu te speria. Sunt la cumpărătură cu Cassandra pentru ziua ei. Cu cine? Noi o să ne întoarcem mai târziu. Cassandra are 11 ani, așa că o să durează mai mult. Te iubesc. Uite, lobe. Bă, Cassandra e soția noastră, băi, bombule. Are 11 ani. Unde s-a dus proștii ăștia? Sunt sus. Are 11 ani, băule. Mamă, de asta e șoc așa de bă. Bă, ești prost? Băi, Xavier cum zicea așa, ci eu luat acolo. E, băule, dar demoralizare. Da, bă, dar atunci... Demoralizare. Ce ani erau atunci și ce ani acum? Da, că YouTube... Bă! Dar te mă, că nu poți să nu văd nimica. Nu știu. Somnul cel de moarte la cartea de știre. Așa și... Bă, dar mai cât un mult la pian. Lasă-mă că vreau să văd ce sexy cântă. Dar nu pot să văd. Bă, taci, cât de demoralizare de viață. Faci să ne videoclip după o lună, uite cum iasă videoclipul. Da, via ta. Ești nafura, mă. Da, am fi. Au dat damage, Cât asta mult. Da, revin când termină să de cântat. Băieți, Hai băieți că terminați de cântat ăsta. Cântați în România. da mă, da. Wonderful. And now let's have... Mi-a stat așa numai ca asta să cânti, bă? Auzi, trebuie să mergem în the living room. Nu merge, să mergem. Ah, Dă-le, vă repede. unde e? Voi nu... Aici, Alex. Unde dă living room-ul? Nu la parter. Da, hai de la parter. Hai la etaj. Mamă, dar aici e La negru. etaj, tu mergi la parter. Aici e negru ca Alex. Dar ce... Tu ești nebune? Ora e 8 după masa. Bă, dar nu mă lasă să mă urc pe pereți. Asta. Ești... Vezi că sunt demoralizare din aia. Aia are spune în baie. Hai bă, unde e? Bă, Uite, că asta nu-i baie. asta e spălătoare de mașini. Aprândeți becul, bă, că sunt și... Ce trebuie să aud ei? Se cacă careva? Asta e nou pup 30 de luni. Disgu... A, îi plac manelele vechi. Dar la mine nu se aude muzica bere. Sau din videoclip. Bă, dacă e sus la pian, hai sus la pian, băieți. Da, hai sus la pian. Ei, Mă, ce se întâmplă? Hai să începem cu aici. Bă, stați, bă, că-a prins, bă. Ce se întâmplă? Bă, muzica asta m-a scat perfect, bă, și Hai de... brain rot.
Ultima oară că am avut cu Alex. Băi, mamă, ce miroase. This is tare. Nu mai vorbesc cu Alex în viața mea. Pe atunci nu mai vorbesc de lui. Vede, de ce ne lumină. Votăm spre libertate. Hai, bă! What the? What the? Eddie, what the? Fugiți, băi! Spre ușă negrilor. Be quiet. Sometimes. Unde sunteți, vere? Sometimes, Dan, I think I'm... Bă, voi trebuie să fugiți spre ușă, proștilor! Be quiet. O sus la ușă. Bă, proștule, don't get mad, Richard. O sus la ușă. Be quiet, prost. eh. Bă, proștilor, bă, trebuie să fugiți mai repede când era ușa acolo, nu acum. Dar nu mai văd nimic. Boss de boss. Că sunteți niște proști. Don't be that, guiraci, Richard. Be quiet. Și ce înseamnă? Don't be that gui, Richard. Bă, ați blocat în camerele astea. L-am văzut pe toți că urcam. That was all your fault, Richard. Da, bă, să mă teleportez asta. Vedeți camere infinite. Revenim. Gata, veni. Hai, bă, să am reușit să traducem și pe Alex aici. Boss de boss. Don't you fail. Pun-te în fața, Alex, că mie așa îmi place. Dă-te. Tot e real. Băi, what the fuck? Ce asta? Fața aia, dar nu te du în fața mea, nu-ți. Alex, ai mai aproape ca să... Bra, Ia, bă, citiți ca asta. Băi, ce s-a întâmplat în spate? vină cu a... Bă, Ariu, ești fericit? Fica ta următoarea. Continuă tu. N-ai putut să spui. Continuă să te joci cu Richard. Cassandra. Stau la că citesc. News. Un accident s-a întâmplat pe stradă așa. O femeie și un copil au stăteau în mașină și o fetiță de 11 ani aproape a supraviețuit. Atâta? Ale, dar Nu pun se lângă știe mine să te auzi că nu te auzi pe videoclip. Nu se știe nimic despre accident, bam bam bam. Suflet de... Bam, bam, bam. Mai pe Bam, scurt, bam, fetița bam. nebunit și noi suntem handicapați. O să deschizi ușa, Alex. Va fi bine lipsa ta. Stai la ea că este... Auzi, Bam, bam, ai bam. grijă, nu te dai în spate, nu te Ce dai... că ai grijă. Ai grijă, nu te dai în spate. Ești nu mai pat de râs? Ce se aude? Bă! Se atacă, se atacă. Tu ai zis că era o fetiță, o fetiță Nu de... știu ce am scris în română de ca pe noi. Vezi, Ionuț? Trecu. E la bine, nu te duă fără mine. Poți. Hai, nu șasa de data asta. Bă, să-i lepi. Bă, ce e asta, bă, Alex? De român atunci Ui, capul meu. Eu ce-am scris? Bă, scaunul cu sus jos, cu curul. Eu. Alex? Alex, ce se întâmplă aici? Bă, mai blocat, băga mi-aș bani. Ce scrie aici, Alex? Emily. Your mother. Nu, cred că Cassandra. Aici dormea fata, da, e frumoasă. Da, bă, băiate, auzi? Salut, Cassandra. Alex, tu nu te auzi dacă stai acolo. Dar cum e de asta, poți? Nu știu cum pleci Arată de ca aici. mama. Știi copilul. Ar rămas prea pentru videoclip. Au! Pe aici, Alex. Bam, bam. Stai cu că mă mai Vor fi bine în lipsa ta. Da. Boss, stau în lac. Bam, bam, M-a luat! Read. Dear Richard, I know you love your music very much. But please, don't forget... Citește. Dați 100 de like-uri. Alex! Citește. Tace, din. Dacă vă întrebați unde despărțit de până acum, nu mai joacă, că ieși de pe Minecraft. Știu că îți place foarte mult muzica, dar te rog, nu uita de familia mea. Emil. Ok, hai să... Hai, atât. Stau în lac! Hai, var! Hai mai departe, te dracu. Hai, Alex, mai Emil departe. mi-a spus așa. Da, Emil s-a spus că...
Auzi, shut up Sam. Stai din gură, prostule. Bun. Tu, da, știu că ești Bă, prost. boss. Eu sunt bun, dar tu ești prost. Da, vino și citește iară din nou. Să-mi bat piciorul. Bă, fugi! Nu știu că am spate. Ba da, vere, mă uit în spate și nu e nimica. Știu. De aici e obsesia noastră pentru piană. Că din cauza că noi am vrut să stăm să... Stai, Alex! Nu știu ce direcție să mă duc. Mă duc aici. Alex, așteaptă-mă! Vrei să știi ce-am scris aici? Apelați-mă pe mine să mă duc prima oară, că trebuie să... Nu despre Îl Alex. teleport. Problema te zdrobește. Alex, eu trebuie să mă duc înainte, nu tu. Hai încă aici. Care a pus asta? Frica, Depresia. depresia, Moartea. Bă. You are... Bad. Vezi? Că ești un tată rău. Nu am vrut copii, trebuie. 0309. Să-mi minte, că poate în codul ăsta. Richard. Fuge! Nu mi lasă. Ușa aia mi se pare cam... interesant. Hai, mamă! Ce se întâmplă? Deci știu că nu m-a să nicio ușă. Ce? Nu au apărut ăștia. Vreau să mă violeze. Bă, cum ești de aici? Bă. Nu stau mai încet. Bă! Ce dracu fac Ăsta așa? știu care ți-o fetița în brațe. Da, și pe mea când o țin. Uite, vezi aici. Where is unde e tata? daddy? Where is daddy? Dacă tu ai pus, te întâmplă ceva? Fac. Ține ia demoralizare. Uite, ăsta ești cu cât de coapă de pereți. Și le-a dat tot. Citește asta, Alex. Că citești tu aici. Așa, foarte frumos interpret. Da, bă. Don't help here. Era mai bine dacă nu... Da, bine, ai citit prea mult, Alex. Hai mai departe. Că deja am să înainte cu mie. Continue Auzi. to play, Richard. Fii pregătit, mă, și-am zis. Eh. Vezi că o să vin după tine și o să te omor. Da, let here alone. Bă, o să te-ai dus. Play your music. Richard! Hai, bă. Lasă-o în pace. Ce? Play your Richard. Mi-am scuipat telefonul ăsta. You already made a mistake. Iar te-ai blocat, Alex. Bă, atât, ești prost, ce mai stai? Te gândești. Trebuie să dacă pe ce poziție. Nu, și tu crezi cum era Eddie. Când fac videoclip. Aici tot e cu unul în jos, cum e și viața mea. Cu culul jos. Într-o zi o să dispar și nimănui nu o să pase. Dă bă să citesc. Read. Hello, my name is Richard. I cannot talk because... Yeah, Alex. Mulțumesc. Dar tu ce-ți vrei să iei un videoclip fain dacă tot iese? Că n-am mai făcut un videoclip de lună. Hai, Alex, că am trecut. Bă, da, bă, vreți... Fugi. Fugi că eu am... Sânge pe pereți, vere. Nici n-am apucat să citesc. Aoleu! Scapă de aici. Nici nu știu că să mă uit în spate. Da, bă! Ce? Era cineva după colț. Era cineva după colț. Intră mai repede! Richard, fugi, auzi, eu nu ți fugi. Is this music not great? Muzica asta nu-i bună? Ia să citesc aici. Jocul calamarului. Scoad aici parada. Aoleu, da, frate, unde e cu ăsta? Bă! Alex! Alex? Bro, stai dacă eu nu am fost de acord cu asta. Bă, eu nu credeam că o să mor așa. Credeam că o să mor așa mai sexy într-o apă. Bă, Alex! Eu aici să pas. Și eu. Nu mai stau. Să ieși și jumpscare de dată. Nu văd nimic. Nici eu. Suntem la pian. Iar în camera noastră. Vreau să citesc. Ce nu vreau să plec de aici? Read. Uite în spate.
Hello, Richard. It's me, Emily. Vrei să-mi vezi fața? Nu, Fața mea urâtă? Alex, dacă nu mai zici că te auzi, că eu dacă... Față? Nu? Aoleu, te-a auzit, ești prost. Fix acum mă sună pizzi. Scuze, Richard. Am uitat. Nu poți vorbi. Ce rușine. Ca tine. Ce se întâmplă, Alex? Au spus că suntem o rușine îndușinată. Stați alea, că 2 minute sau 2 secunde de pauză. Dar ce Gata, era jumpscare. Boss, Ce trebuie? Richard, am ajuns acasă, Emily a cumpărat. Avem nevoie de ajutorul tău. Bă, nu mai încet, ești prost. Cred că ar trebui Cățeluș cu păr, da. Cu... să scrii. The end. N-am înțeles. Da, bă, bag aici din alea. Bă, Frumos. Și acum așa se termină? Original horror, mă. By Samed 1717. Samedi. Despre un om care, fără cuvinte, Visuri la cheie. sper că ți-a plăcut. Da, bă. Ata și cum apasă, băieți și fete. Eu am fost Ionuț, a fost Alex, Slavin și pe Hai, mamă, YouTube. cioară, Da, mă! m-am jucat. Ne revedem data viitoare. Pa, pa.